Gata, filmez. Tati, l-am pus să filmeze. Am filmat-o! Antonia, dacă nu dai gol, rămâi aici. Asta e, așa, bravo! Mișcă-o, mișcă-o! Eu la doamna Nelly am aventuri. Eu! Totuși. Haide! Nu lăsa! Intră! Da! Hai, Mai de doi o pasă și căzut direct pe față. Hai! Hai! Bravo, Șoricel! Roxana, n-am putut să filmez de tine. Dă-te mai în spate! Că după nu mai dă Eugen bani. Dacă nu este filmarea perfectă. Hai că după nu ne-a filmat. Păi vezi, face diferențe. Păi dacă nu m-ați pus, trebuia să câștigați cupa ca să vă pun. Mâine nu pot să vin, îmi pare. Bine, dacă îmi luați cola, vin. Doar cola, mersi. Gata! Gata, s-a făcut, vin cu stativul, cu camera, tot. Da, pe bune zic. Că tot aveam noi nevoie de Dar rugați-o pe Alexandra să o bage pe Antonia, că altfel nu vin, că tata nu vine degeaba. Nu mă aduce nici. Na. Roxanu nu se vede de tine iarăși. Dă-te din cadru. Dă-te din cadru, că știi cadru. Bine, Ana, bravo! Hai, Ato! Am filmat! Ato, aici, la cameră! Ato, hai la cameră! Da,
Da, mă, da, aia zic. Perfect! Ce urât! Nici nu o minge te rugăm. Mielena. Hai, Costi! O vrei? Haide, intră! La Drăgășan! Haide, oprește-te! Haide! Hai, Adi! Hai, Anto! Adelina intră! Spui că tu ești! Bravo! Bă, deci te rog frumos să stai în casă în apă de 3 ani. Apă cea mare! Hai, Anto! Bravo! Am filmat-o e a doua! Bravo, două! Anto! Lasă-mă ca să pățit-o! Vino! Bă, fița! Arunc o sticla după tine, huo! Aoleu, asta nu prea am filmat-o. Hai că bravo, Ana. Roxana, strici cadrul. Calma, la coboară! Roxana! Afară din teren și strici cadrul. Că poate îți dă și cu mingea. Strici cadrul, Roxana, strici cadrul. Mă doare! Hai, Costi! Hai, Adelina! Wow, ce Messi! Ți-am respins-o. Dă-i. Ana, bravo! Haide! Oi, Anto! Pas! Nu-i da! Pas! Nu-i da! Comentatoare ce ești? Pentru... Nu vin la meci mâine! Hai! Asta e și la anima! Adelina intră! Mamă, cine vine, vă rog, scăpați-mă de el, vă rog frumos, vă rog. Îl ia la bătaie. Adelina! Adelina! Haide! Intră! Stricați-mi bătii voștri. Hai, Costi! Pleacă de aici, pleacă de aici, te rog, Doamne. Scapă. Ancora Messi. Vin Messi. Ancora Messi. Da, mă, da!
Așa cum vă filmez și pe voi. Aici avem Under 15, da. Fetele care au luat locul 3. Adu-mi apa. Ce vrei, mă? Adu-mi apa. Bă, dacă nu dai încă 4 goluri, rămâi aici. Adu-mi apa. Unde? Te rog. Hai, am văzut-o, te rog. Da, frate, trebuie să... Da, du-te! Bă, vă rog eu mult. Hai, cheamă! Tati, chemați-vă la voi, chemați-l. Chemați-l, bă, la voi. A prins dragul ăsta, chemați-l la voi. Îl sparg. E rumoaca. Bravo! Una pe ea, Marie, te ții la bară. Bă, care vrea să facă cunoștință? Cine vrea să facă cunoștință? Mamă. Ok, du-te și fă cunoștință cu maica ta. Hai, Avem o problemă, n-am filmat. Nu mă, ce? Dinamo! Dinamo!